Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Pești. Să vedem așadar despre ce este vorba pentru voi dedicat în această lună, întrucât luna martie deschide oficial sezonul eclipselor din acest an. Voi începe ca de obicei cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol, de tarot, dar și în cea a talismanelor. Celor care v-ați abonat deja, vă mulțumesc tuturor pentru sprijin și suport și vă urez mult bine. Iar celor care sunteți noi, vă urez bine ați venit. Vă puteți abona și puteți apăsa butonul de like dacă considerați că mesajele de aici vă sunt de ajutor. Să începem. Pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, și-a început tranzitul prin semnul cardinal al Berbecului în casa voastră a doua. Această casă are legătură cu resursele financiare, banii câștigați din munca mea proprie, cu iubirea, cu stima de sine. După cum spuneam, Mercur este planeta intelectului, iar Berbecul este semn de acțiune. În acest context, pentru voi în această lună, planuri noi ies la iveală, acțiune foarte multă la locul de muncă, decizii importante pe care le puteți lua, hotărâri majore pe care le puteți lua acum. Să fiți totuși preveniți că Berbecul este un semn spontan, nerăbdător, care poate exploda fără să avertizeze inițial, care întâi face și apoi gândește. Desigur, vine cu foarte multă determinare și voință să rezolve lucruri. Iar pentru voi acest lucru poate fi de mare ajutor. Să faceți lucruri noi, să vă găsiți un alt serviciu, să rezolvați niște chestiuni conflictuale de la locul de muncă sau voința de a face mai mulți bani, de a produce mai mulți bani prin munca voastră, prin efortul vostru susținut. Pentru alții dintre voi poate veni cu acea șansă de antreprenoriat, de investiție, să vă creșteți, evident, veniturile. Sau săgeata lui Cupidon poate lovi aici și vă puteți îndrăgosti subit, pe loc, de cineva nou. Poate fi și vorba despre relația voastră actuală cu partenerul de viață, unde să fiți cu băgare de seamă, să nu intrați în vreo luptă pentru putere. În aceea zi se petrece evenimentul de lună nouă din Pești, din casa voastră întâi. Casa întâi ne vorbește despre noi înșine, în raport cu noi înșine, dar și cu ceilalți, despre cum suntem noi în raport cu ceilalți. Vorbește despre aspectul fizic și voința sufletului nostru sau modalitatea în care suntem percepuți de către persoanele din jurul nostru și modul în care vedem noi viața. Arhetipul peștilor ne vorbește despre imaginație, despre visare, dar deopotrivă ne vorbește și despre confuzie și despre autosabotaj. Acest cadru astrologic pentru voi acum vine și facilitează noutate, o nouă viață, căci asta spune luna nouă. Noi intenții, noi direcții, noi angajamente, o viață nouă. Dacă asta este ceea ce vă doriți, la nivel de aspect fizic, să vă vindecați, să vă transformați, la nivel de relație cu ceilalți, să fiți poate mai atenți. Aici, în casa întâi, se regăsesc deopotrivă Neptun, guvernatorul peștilor, care susține visarea, imaginația, dar și iluzia, și Saturn, care susține maturitatea, responsabilitatea și fundațiile solide pe care se construiesc relațiile. Veți avea de ales în această lună către ce vă îndreptați, pentru că poate veți fi puși în fața unor fapte împlinite, unor situații unde să luați niște hotărâri majore care au legătură cu viitorul vostru. O nevoie de a vă responsabiliza și de a vă maturiza într-o anume direcție va ieși la suprafață cu siguranță pentru voi. Tot aici intră Venus pe 11, tot în Pești, tot în casa întâi. Și Venus în Pești este o energie magnetică, se simte foarte bine aici, zeița frumuseții, cea care ne vorbește despre banii lichizi, stima de sine și dragoste. Îi place și atrage. În ochii celorlalți veți fi frumoși, senzuali, magnetici și vă veți trezi deodată, poate unii dintre voi, cu foarte mulți pețitori. Sau cum ceilalți vă vor asculta pentru că veți avea o putere hipnotică asupra lor. Veți avea pe parcursul lunii martie un as în mânecă, dar pe care este bine să îl folosiți înțelept, întrucât arhetipul peștilor într-o vibrație joasă vorbește și despre manipulare. Să nu vă treziți manipulați într-o anume relație unde voi credeți că oamenii sunt
într-un anume fel, sau să nu o faceți voi, pentru că Saturn vă stă tot aici în casa întâi și vă întoarce ceea ce creați. Mai departe, pe 20 martie, avem parte de echinocțiul de primăvară și soarele își începe tranzitul prin semnul Berbecului în casa voastră a doua. În casa banilor, în casa stimei de sine, unde veți avea curaj și vă veți simți foarte bine în această lună. Câștigurile voastre vor fi pe măsură sau aveți acum o șansă reală să vă sporiți veniturile. Această energie vine cu încredere, voință și determinare să alocați energie în acest sens. Pentru unii dintre voi poate veni cu dezvoltarea unei afaceri, cu antreprenoriat, cu dorința de a vă găsi identitatea, propria identitate la locul de muncă. Sau pentru alții dintre voi poate veni cu o promovare, de ce nu, sau cu niște bonusuri în urma unui efort susținut depus de voi anterior. Pe 23 martie, Marte, guvernatorul Berbecului, intră și el în Pești în casa voastră întâi. Marte este guvernatorul acestei case, în arhetipul peștilor se simte destul de incomod. Poate veni cu confuzie sau cu o lipsă de motivație pe de-o parte. De fapt, luna aceasta pentru voi va fi despre artă, despre frumos. Veți avea tendința să vă orientați către lucruri ușoare și lucruri de suflet, ceea ce este foarte bine pentru voi personal. Însă, deopotrivă, oamenii să vă simtă sau să vă perceapă confuzi și indeciși. Și indicat ar fi să apelați la arhetipul Saturn, să faceți lucrurile concret și să fiți cu picioarele pe pământ, pentru că veți avea o putere colosală să manifestați lucrurile. Însă dacă nu sunteți realiști și ancorați în realitate, riscați să materializați niște lucruri pe care ulterior să regretați că le aveți în viață. Să vă ocupați de voi în această lună, vă spune energia, de stima voastră de sine și de lucrurile care vă plac cu adevărat, pentru că ele au un sens real în viața voastră la nivel de suflet. Vă ajută pe voi la nivel de dezvoltare personală, la nivel de evoluție spirituală, chiar la nivel de conștiință. Și nu în ultimul rând, de departe, cel mai important eveniment al acestei luni este luna plină din balanță din casa voastră a opta, care este deopotrivă și eclipsă de lună în balanță în această lună. Casa opta ne vorbește despre mister, subiecte tabu. Este casa morții și a renașterii, este casa regenerării și a transformării. Aici avem de-a face cu taxele și impozitele, asigurările, pensia alimentară, intimitatea, sexualitatea, siguranța noastră, contractele deja semnate, banii celorlalți și resursele împărtășite. Astfel încât s-ar putea unii dintre voi să fiți prinși în niște conflicte legate de banii voștri, banii partenerului vostru de viață. Sau acesta este un moment foarte bun în care ambii să vă aliniați la niște intenții și dorințe comune și să începeți să investiți în ceva foarte bun de viitor. Pentru alții dintre voi vine acest tranzit cu încheierea unor lucruri, pentru că asta spune luna plină din balanță și cu atât mai mult eclipsa, pentru că este mult mai puternică. Se încheie ceva. Fie terminați de achitat niște datorii, fie partenerul vostru se eliberează de niște datorii, fie unii dintre voi veți face niște lucruri care au legătură cu relațiile voastre, încheiați niște contracte, treceți la următorul nivel, fie unii dintre voi veți încheia niște colaborări anterioare pentru că nu mai sunt sustenabile în viitorul vostru și începeți altele noi, fie la nivel de parteneriat. Ceva se schimbă. Alții dintre voi veți avea ocazia să săpați adânc în subconștientul vostru și să vedeți de unde vă vine nesiguranța și teama în relații, în intimitate. Pentru că această eclipsă vă ajută să vindecați odată și pentru totdeauna temerile voastre cele mai profunde. Balanța este semnul relației și al diplomației și totul va fi făcut într-o notă amiabilă, diplomatică. Eu vă urez tuturor să aveți o lună minunată, să fiți bine și sănătoși, la mulți ani celor care sărbătoresc ziua de naștere în luna martie și să vedem acum ce ne spune energia cărților oracol pentru Pești, luna martie. Avem casa a treia a comunicării. În casa a treia pentru voi se regăsește arhetipul Taurului, confortul meu, resursele mele materiale. Taurul este o energie fixă de pământ. Fac niște drumuri dacă mi întorc o investiție. Sau acum este timpul să mă urnesc din loc. Dacă înainte consideram că știu suficient de mult, în această lună, pentru a-mi spori veniturile, conștientizez că aș putea să mă înscriu la niște cursuri, că aș putea să mă educ eu pe mine însă mai mult, să investesc în dezvoltarea mea profesională și personală pentru a avea parte de un viitor mai bun și mai prosper.
Pentru alții dintre voi pot apărea chestiuni legate de familia extinsă. Unde anume mi-a fost afectată stima de sine? În contextul acesta, pentru alții dintre voi chestiuni legate de vecini, comunitatea voastră sau de tehnologie. Are sens să cumpărăm, să facem achiziții noi sau să reparăm ceea ce avem? Acestea vor fi niște teme de interes pentru voi în această lună. Mai pot fi aici în discuție niște planuri de călătorii pe distanțe scurte pe care le puteți face, care vă vor aduce o mică plăcere, vor contribui la starea voastră de bine în această lună. Yang, energie masculină. Și aici avem semnele Berbec, Gemeni, Leu, Balanță, Săgetător și Vărsător. Vom avea tranzite prin Berbec, după cum spuneam, voința de a mă educa, voința de a afla lucruri noi, de a mă înscrie la cursuri. La cursurile care îmi fac o reală plăcere, pasiunea mea, bucuria mea, să încep să fac lucruri noi, care îmi vor asigura mie în viitor niște parteneriate, unde îmi voi putea crea o rețea de oameni care să fie alături și să mă susțină în viitorul meu, să pot avansa și să fiu mai înțelept. Asta spune energia pentru voi. Este o lună pentru acțiune pe sezonul vostru. Vi se facilitează această oportunitate să începeți lucruri noi, să avansați în planurile pe care le aveți, atât că este important să fiți foarte realiști și să vă asigurați că ceea ce vă doriți este și ușor de obținut sau sustenabil. Să vedem mai departe. Foarte multe opțiuni și alegeri de făcut în această lună pentru voi, mai ales la nivel financiar. Vi se deschid niște oportunități de schimbare, poate la nivel de profesie, la nivel de serviciu. Pentru alții dintre voi pot apărea niște colaborări prin care să vă sporiți veniturile. Alții dintre voi poate aveți niște pasiuni, un hobby pe care îl puteți monetiza în această lună. Creativitatea voastră este chemată la apel în această lună, pentru că este energia foarte artistică și puteți crea o nouă linie, un nou parteneriat în această direcție. Timing, timpul, alinierea, sincronizarea cu energia momentului prezent sunt șanse reale pe care voi le puteți lua acum. Aceste șanse poate vor mai intra în viața voastră, însă sub o formă diferită. Este un moment perfect să acționați în direcția în care vă doriți voi. Studii noi, dezvoltare personală, să deveniți un foarte bun specialist, să vă luați niște diplome, niște calificări în ceea ce vă place vouă să faceți. Înțelepciunea care vine prin arhetipul planetei Jupiter. Jupiter se regăsește în casa a treia a Taurului. Uranus se regăsește aici. Poate veți avea parte de niște evenimente neașteptate, dar care vă împing și vă duc într-un context social potrivit, astfel încât voi în această lună să prindeți curaj și să vă dezvoltați din ce în ce mai mult. Și succes. Este o lună de real succes sau este o lună în care, dacă vă faceți temele, dacă vă hotărâți și luați deciziile corecte, potrivite pentru voi, veți avea parte de foarte mult succes, dar nu doar în martie, ci de acum înainte, pentru că în Berbec avem nodul nord în tranzit care spune destinul tău și în casa 8-a unde se petrece pentru voi eclipsa avem nodul sud karmic. Este timpul să nu te mai simți lipsit de putere, să ai încredere în tine, să te simți confortabil în relațiile tale, să fii mai puternic, să ai curaj să spui ceea ce îți dorești atunci când este momentul potrivit. Să vedem mai departe, la nivel de relații pentru pești, luna martie, avem 8 de monede. La nivel de plan material, avem regina de bâte, nici nu-i de mirare, iar la nivel de plan emoțional, avem 6 de monede și soarele, extraordinar de bună energia. La nivel de relații, pentru cei care sunteți singuri, este momentul să prindeți curaj. Curaj să ieșiți la întâlniri, curaj să vă doriți o viață bună. Puteți cunoaște pe cineva care va investi în voi, care va depune un efort sustenabil
în a vă respecta, în a vă căuta, în a se ține de cuvânt și de promisiunile făcute. Nu va face afirmații în van. Veți fi atrăgători, veți fi senzuali și veți fi hipnotici pentru ceilalți. Vă vor vedea frumoși, atrăgători și este o șansă reală să ieșiți în lume, să vă creați oportunități pentru a avea parte de o relație stabilă. Pentru cei care sunteți deja în parteneriate, în relații stabile, 8 de monede spune este timpul să evoluăm, să facem lucruri împreună, să lucrăm pentru asta. Poate unii dintre voi aveți parte de o mică confuzie în această direcție, întrucât vreți să investiți, dar voi în ceva, partenerii voștri în altceva. Este momentul potrivit să vă aliniați, să stați de vorbă și să discutați realmente despre viitorul vostru și unde duce acesta. Este o lună de colaborare, dar pentru unii dintre voi s-ar putea să fie eu și tu și în această lună să puteți regla acele lucruri, pentru că dacă nu aveți un sens și un drum comun, s-ar putea să apară acolo mici confruntări care nu vă ajută. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici vouă energia vă spune ocupă-te de tine și vezi-ți de drumul tău în viață. Tu singur te poți scoate din această suferință, ai succes, ai alegeri de făcut, dacă mai rămâi în energia veche sau te îndrepți către drumul potrivit ție. Pentru unii dintre voi cineva este încă cu ochii pe voi, dar să știți că energia aceasta a peștilor este mutabilă, da? Lucrurile se pot schimba și pot fi foarte neclare în această lună. Iar pentru voi va fi foarte important să fiți realiști și să vă gândiți de 2 ori înainte de a spune da ori ba. Să vedem mai departe. Avem pajul de spade. Pentru cei care sunteți singuri, este suficient să vă doriți și puteți întâlni pe cineva. Asta înseamnă să faceți ceva, să vă conectați cu oamenii, să ieșiți în lume, să vorbiți, să nu mergeți cu capul plecat pe stradă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, există aici o temă a copiilor, discuție pentru copiii voștri, bani pentru copii sau un plan foarte bun pentru copiii noștri. Să încercăm să punem bani deoparte pentru a ne ajuta copiii sau este vremea în această lună să fim și noi mai mult decât părinții copiilor noștri și să faceți o excursie, să vorbiți despre niște planuri, un weekend, o escapadă, un city break, dar voi doi singuri, pentru că așa veți fi bine. Pentru alții dintre voi este vorba despre comunicare, care poate fi întreruptă sau care poate a fost întreruptă o bucată de vreme. Vă puteți reconecta și să vorbiți cu bune intenții, voi și partenerul vostru, despre planurile voastre de viitor. Pe de altă parte, cineva aici va insista într-o anume direcție, poate în ceea ce privește banii voștri, resursele voastre financiare, sau pot apărea aceste discuții despre ce trebuie să schimbăm în viață ca să nu ne mai certăm, poate din cauza banilor. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici să știți că pajul acesta este o energie imatură, este o energie abruptă. Dacă ați discuta acum, să știți că ați discuta fiecare separat despre voi înșivă, dar nu despre voi ca un întreg. Iar în această lună, energia vă spune ocupă-te de tine și vezi de drumul tău, astfel încât să fii bine. Este timpul să acționezi fără să mai pleci capul. 2 de cupe. V-am spus că dragostea plutește în aer aici, este energie de săgeata lui Cupidon. Pentru cei care sunteți singuri, clar, poate apărea cineva în viața voastră și cu asta am spus totul. O relație de iubire și de suflet, așa cum aveți voi nevoie. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, în această lună puteți descoperi o sarcină nouă sau poate este vorba despre un copil și toată atenția voastră va fi îndreptată către acesta sau către aceasta. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, este vremea să vă apropiați voi mai mult. Chiar dacă aveți și copii, să lucrați un pic la relația voastră pentru că s-a produs o deconectare la nivel emoțional acolo. Veți avea parte de sprijinul partenerului, veți vedea că partenerul depune un efort considerabil în ceea ce privește viața voastră, familia voastră, veți avea parte unii dintre voi de niște surprize de la familia extinsă. Toate aceste lucruri sunt de bun augur pentru voi în martie. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vi se spune că dacă voi vă maturizați și treceți peste niște lucruri care au reprezentat atașamente emoționale anterioare, veți avea parte de iubire în viața voastră. Fie vă puteți împăca cu cineva, fie cineva nou vă intră în viața voastră. Această lună este despre alegeri. Și înaltul preot. Cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva cu care lucrurile să evolueze rapid,
fascinant de bine și puteți ajunge până la o relație de căsătorie, inclusiv la căsătorie. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, lucrurile devin stabile. După cum spuneam, poate apărea aici pe lume un copil, o sarcină. Pentru alții dintre voi veți vedea cumva așa un fel de renoire a jurămintelor, un fel de altă etapă în relația voastră de cuplu. Poate fi vorba și despre un divorț pentru unii dintre voi, pentru că eclipsa din casa 8-a poate aduce și un divorț, dar să fie unul amiabil, fără niciun fel de provocări, în care ambii parteneri, dacă aveți copii, să se uite la interesul copilului și să rămâneți prieteni. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, s-ar putea să descoperiți că oamenii de care v-ați separat sunt într-o altă relație, se căsătoresc sau își văd de treaba lor și voi acum să faceți același lucru. Iar pentru alții dintre voi, cineva din trecutul vostru poate reveni în viața voastră acum complet neașteptat, dar cu un angajament ferm de această dată. Să vedem mai departe. În relații pentru pești, martie. Energia este foarte bună pentru voi. Liniște, pace și armonie. Prietenie, exact cum spuneam. Pentru cei care sunteți singuri, din grupul vostru de prieteni, poate cineva acum să se trezească așa la viață și să vă dați seama că sunteți foarte buni prieteni, dar că este mai mult decât o simplă prietenie acolo, dar nu este exclus să cunoașteți nici pe cineva nou. Uite, cei care sunteți în relații deja formate, este vorba despre echilibru, despre redobândirea conexiunii emoționale, a armoniei din cuplu, din familie. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, este vorba despre o acceptare puternică aici, să vă detașați de ideea de a vă împăca, pentru că doar așa aveți șanse. Mai degrabă sunteți prieteni și vă salutați decât dușmani. Greșeli. Reparăm greșelile din trecut prin energia eclipsei din casa 8-a. Greșeli din trecut care se pot rezolva. Greșeli legate de acțiune care se pot rezolva. Ce am făcut eu față de tine, dar și ce am făcut eu față de mine. În această lună puteți ieși din aceste conflicte și frici, temeri. Și o zi, acea zi, undeva cândva s-au petrecut niște lucruri care v-au împiedicat până acum să fiți bine. Greșelile acestea au lăsat o amprentă puternică în sufletul vostru, dar în această lună vă puteți redobândi liniștea, pacea interioară, iubirea, armonia. Se schimbă energia pentru voi și veți avea parte de foarte mult succes. Ideea este următoarea. Voi, prin voința voastră și intenția voastră, vă aliniați la această vibrație. Există opțiune aici. Trebuie doar să găsiți drumul potrivit pentru voi în această lună. Să vedem mai departe în zona planului material. Aveți regina de bâte. Aceasta este energie de foc, precum aveți voi în casa a doua, unde aveți semnul berbecului. Energie cardinală. Vrem să facem foarte multe lucruri. Regina de bâte este arhetipul leului, iar leul este guvernat de soare. Soarele vă intră în casa a doua a berbecului și este în exaltare. Adică vreau să fac foarte multe lucruri, sunt nerăbdător să tot încep diverse activități, diverse proiecte pentru zona mea financiară sau în relația mea de iubire. Atenție că arhetipul berbecului se plictisește și foarte repede, dar deopotrivă are această energie, această doză de curaj și determinare foarte intensă, dar la fel de repede toată această energie și determinare poate dispărea. Veți avea nevoie în această zonă a planului material de coechipieri, de oameni de echipă, de parteneriate sau să vă sfătuiți în permanență cu cineva dacă doriți să faceți niște lucruri mărețe, dacă doriți să faceți niște schimbări foarte profunde în viețile voastre. Pe de altă parte, regina de bâte vă spune că în această lună aveți tot ce vă trebuie pentru a obține lucrurile pe care le doriți. Asul de cupe, proiecte noi. Pentru alții dintre voi puteți cunoaște pe cineva la locul vostru de muncă. Altora dintre voi vi se facilitează acum de către univers o șansă reală să vă îndepliniți o foarte mare dorință. Succes, faimă, recunoaștere, când totul se aliniază perfect pentru voi. Veți avea foarte multe alegeri de făcut, dar trebuie să vă vindecați voi, în primul rând, stima de sine și să aveți curaj, să învingeți timiditatea. 6 de monede. Energia casei a 6-a. Casa 6 este reprezentată de Fecioară, care este în opoziție cu arhetipul vostru. În acest context, Fecioara pentru voi în astrogramă se regăsește în casa 7 a parteneriatelor, a clienților, unde puteți vedea că în această lună
se sporesc veniturile, cresc vânzările, veți avea succes, vi se deschid uși, dar pe de altă parte în casa 6-a, Fecioara ne vorbește despre sănătate, rutină, despre a fi meticuloși, atenți la micile detalii. Să fiți atenți la toate lucrurile mici pentru a putea să aveți backup la backup, adică să vă asigurați cumva că totul este îndeplinit înainte de a începe un proiect nou. Și Înalta Preoteasă, dacă aveți o dorință, dacă aveți niște planuri, energia momentului vă spune că singurul lucru care vă blochează este subconștientul vostru, că dacă vă îndoiți că ar putea merge ceva sau că nu vă găsiți un loc de muncă, nu puteți prospera, nu puteți începe o afacere, singurul vostru impediment sunteți voi înșivă și gândurile voastre. Pe de altă parte, Pluto a stat o foarte mare perioadă la voi în Capricorn și de acolo v-a ajutat să vă stabilizați, să vă eliberați de programele vechi, de programele neamului vostru. În acest context aici pentru voi s-ar putea în această lună să apară niște lucruri din trecutul vostru pentru a le finaliza și pentru a le încheia pentru totdeauna. În altă ordine de idei, Înalta Preoteasă bine cu foarte multă energie sau cu acel îndemn de a păstra doar pentru voi și sufletul vostru ce aveți de făcut. Să ne ținem gura este cheia succesului. Avem Pajul de monede. Clar pentru voi în zona aceasta materială începe ceva în această lună. Un serviciu nou, planuri noi, o afacere nouă, dar pentru care trebuie până sunteți voi siguri de toate micile detalii să nu împărtășiți informații importante de acolo. Și 7 de cupe. Foarte multe posibilități și exact cum spuneam, energia berbecului se regăsește aici în casa voastră a doua, unde veți dori să faceți foarte multe lucruri. Mai bine vă faceți un plan și așteptați, prin intenția voastră desigur, să vedeți care este cea mai bună soluție sau cel mai bun drum pe care să-l urmați. Aveți foarte multe arhetipuri implicate aici, aveți Taurul în casa a treia, lucrurile sigure. Va fi o lună prin care să ieșiți din zona voastră de confort, vi se oferă șansa să evoluați, să fiți promovați, dar deopotrivă vă este testat și nivelul de încredere în voi înșivă, dar și determinarea, voința. Succes pe toate planurile până acum pentru voi, o lună foarte bună. Avem aici mecanicul, să repar ceva din trecutul meu sau să am curaj să inițiez pentru că ulterior pot să vin să corectez. Pentru voi este în discuție această axă 2-8, banii mei, resursele împărtășite, banii celorlalți. În cazul în care doriți să porniți la drum o afacere, să vă consultați cu partenerul de viață, cu familia, cu cineva drag și înțelept, cu un mentor, pentru a vedea dacă puteți să vă susțineți și veți vedea că veți găsi sprijin în alți oameni care vă vor întinde o mână de ajutor, astfel voi să puteți avea energie să porniți la drum pentru că este importantă zona de confort, plasa de siguranță pentru voi. Alții dintre voi s-ar putea să aveți de schimbat o mașină, de făcut niște renovări în casă. Atenție să nu vă extindeți prea mult cu prea multe deodată și aici avem spiritualitatea. Este o lună în care să investiți în sufletul vostru pentru voi, pentru că de acolo vă vine talentul nativ și de acolo vă vin banii. Cu cât veți face lucrurile mai aliniat la sufletul vostru, cu atât veți avea mai mult succes. Pentru alții dintre voi aici sunt niște direcții care vă ajută să vă vindecați de o traumă, de o karmă de neam, de o imposibilitate de a avea o locuință pe unii dintre voi. Este foarte multă energie spirituală și vibrație înaltă în zona voastră materială. Iar în zona aceasta a planului emoțional avem 6 de monede din nou și soarele. 6 de monede spune până acum nu ai avut curaj, dar acum uite că ai. Și să fie așa o energie foarte nerăbdătoare, să fie totul foarte spontan, însă atenție că, după cum spuneam, berbecul se aruncă cu capul înainte. Este bine să luați în calcul niște detalii și să aveți un pic de răbdare, nu să porniți la drum necugetat. În zona sănătății poate fi vorba despre ceva ce are legătură cu stomacul, cu capul, cu dantura, să fiți cu băgare de seamă în această direcție. Avem regele de cupe.
Vei avea parte de mentor și de sprijin. La nivel de relație de iubire vei avea o confirmare că cineva te iubește. Vei vedea oameni buni în jurul tău care te vor ajuta. Pentru alții dintre voi poate însemna un mentor, un om care să vă stea alături la nevoie în niște proiecte, în niște dorințe pe care voi le aveți. În alta preoteasă din nou. Atenție pentru alții dintre voi la dușmani ascunși. La faptul că s-ar putea unii dintre voi să vă autosabotați și să credeți că un șef sau o șefă nu vă poartă neapărat interesul. Încercați să vă asigurați că aveți dreptate înainte de a ajunge la o concluzie sau să ascultați și părerea celuilalt pentru a nu ajunge să fiți prinși într-un conflict, dar total nejustificat. Pentru alții dintre voi, cineva vă iubește, aveți un admirator secret sau chiar dacă știți acest lucru, dacă aveți pe cineva în viața voastră, vă iubește, atât că este mai greu să vă spună. Fie este una dintre aceste zodii, dacă este vărsător, cu atât mai mult nu au această componentă emoțională foarte bine dezvoltată. Și faetonul, o lună de progres pentru voi, o lună în care lucrurile vor lua foarte repede avânt. Veți materializa foarte ușor și este important să fiți atenți voi la ce vă doriți, pentru că vi se poate întâmpla și foarte repede. Să vedem acum când, începând cu luna martie și mai exact, va dura puțin. Sau pentru a vedea voi lucrurile îndeplinite, dorințele îndeplinite, proiectele materializate, va dura puțin. Atât că având această energie a berbecului în casa a doua, vă doriți repede, ieri, doar că este un proces la mijloc, lucrurile durează, au nevoie de timp pentru a fi rezolvate. Pentru alții dintre voi, atenție la animalele de companie, dacă aveți, s-ar putea să aibă nevoie de îngrijiri speciale. Pentru alții dintre voi, atenție la sistemul limfatic și la imunitate, pentru că din cauza oboselii s-ar putea unii dintre voi să vă resimțiți în această lună, să fiți un pic slăbiți. Și în curând, după colț, spune această carte, foarte repede, deci cu băgare de seamă că foarte multe dintre lucrurile pe care vi le doriți s-ar putea să ia amploare și ulterior să nu le mai puteți voi controla. Fie vă vor fi pe plac, fie vor lua o turnură pe care poate unii dintre voi nu vă doriți. Deci atenție la gânduri, atenție la ce ne dorim, pentru că s-ar putea să ni se întâmple. Talismanele. Uite, animalele de companie. Poate unii dintre voi veți adopta sau poate au nevoie de atenția voastră în această lună. Să fiți cu băgare de seamă. Elemente de surpriză care pot veni prin acea eclipsă din casa a 8-a. Niște lucruri care se pot încheia, chiar dacă poate voi nu vă doriți. Suntem ceea ce credem că suntem. Eclipsa pentru voi se petrece în acea casa a 8-a tocmai pentru a vă reda vouă siguranța și determinarea în voi înșivă și în viața voastră. Niște conflicte care se încheie. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fiți atenți, să fie o intervenție chirurgicală în această lună. Aici avem taurul, dar avem și un uter. Atenție, doamnelor, la sângerări, la chestii de genul acesta. Pentru alții dintre voi, evitați o intervenție chirurgicală. Lucrurile sunt mai ușoare decât credeați. Te iubesc, cineva își poate declara dragostea în această lună și aici avem rinichi. Fricile noastre, atenție la frici, mi-era frică de ceva anume, că poate cineva nu mă iubește. În această lună vă convingeți că cineva vă iubește sau aveți o teamă, unii dintre voi în permanență, că nu sunteți iubiți și atunci din această teamă vă duceți în autosabotaj și credeți lucruri sau sunteți geloși sau poate partenerii voștri se comportă așa. Energia vă spune să vă liniștiți, că totul este sub control, sunteți într-un parteneriat sau puteți intra într-un parteneriat sigur și corect. Se schimbă ceva în viața voastră și uite, vă veți bucura. Pentru alții dintre voi este o întâlnire, pentru alții dintre voi este o ieșire în oraș care vă bucură foarte mult. Abundență, vedeți, sigură. Energia berbecului din casa a doua și cu tranzitele acolo este o lună în care să faceți mai mulți bani, să începeți proiecte noi, să vă gândiți la proiecte noi. Un serviciu care devine sigur, dacă până acum a fost incert.
Unii dintre voi veți avea foarte mult de muncă. Atenție la coloană, aici este vorba despre ascensiune, este vorba despre cum priviți voi viața, despre cum vă raportați voi la viață. Aici avem niște calmante, să luați lucrurile cu calm în această lună. Uite, să fiți foarte înțelepți și să vă eliberați de ce nu vă mai servește. Nu mai țineți de lucrurile care au expirat. Uite, nu mai țineți de lucrurile care au expirat. Pentru pește această lună înseamnă o nouă viață. Mâna destinului este aici pentru voi și voi veți avea foarfeca, da? Voi veți avea șansa să croiți drumul. Voi singuri vă faceți destinul cu mâna voastră, vă îndepărtați de o energie toxică sau atenție la tiparele care vă sabotează, pentru că aveți o șansă reală să vă eliberați de lucruri, să înțelegeți niște perspective foarte ample. Și inițiala S, spirala vieții, nimic nu se pierde, totul se transformă. Nodul sud, foc, sau nodul sud în balanță, care spune suma tuturor deciziilor mele de până acum mi-au creat nesiguranță, dar în această lună îmi pot schimba viața. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată și să ne reauzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!